Salutare, dragilor! Bine ați venit la un nou videoclip! Eu sunt Pui Dezmeu și sunt pasionat de avioane și de trenuri. Dacă mai vreți videoclipuri interesante despre aceste minunate subiecte, nu uitați să dați un like și un subscribe și să apăsați pe clopoțel pentru a primi notificări atunci când postez. Astăzi, înainte să începem, vreau să vă anunț că, fiindcă am făcut 200 de abonați, pe 7 septembrie, când se vor face 3 ani de la lansarea primului videoclip, o să fac un Q&A, adică îmi puteți pune o întrebare în orice secțiune de comentarii despre mine, avioane, metrou/trenuri, iar eu în acest videoclip o să răspund. Acum, haideți să trecem la subiect. Astăzi o să vă povestesc despre experiența mea la o școală de aviație pentru copii organizată de JETAV și să fac un review la ea. Deci, ca să nu vă mai ocup din timp, haideți să începem. Haideți mai întâi să începem cu rutina. Totul începea la ora 7:30 dimineața la sediul lor din Pipera. De acolo, după ce ne adunam toți, mergeam ori cu mașina instructorului, ori cu o dubă, la aerodromul din Strejnicu. De la ora 9, fiecare din cei 6 dintre noi urma să înceapă să zboare 30 de minute cu un Cessna 972 înmatriculat Yankee Romeo Zulu Echo November și în timp ce unul dintre noi zbura, că eram copil cu instructor, nu era mai mulți în avion, făceam teorie sau discutam despre avioane. Am învățat o grămadă de lucruri care sunt foarte folositoare și acum când zboresc simulatorul acasă, dar m-au ajutat mult și când am fost în aer atunci. Mai mult atunci, bineînțeles. Și anume acest triang de foi în care avem harta pe unde aveam voie să zburăm, harta turelor de pistă, harta zonelor. După am scris poziționarea aerodromului, adică granițele fiecărei zone, să vezi vizual unde sunt. După am vorbit despre procedura de decolare, despre turul de pistă, adică decolezi, mergi prin dreapta pistei, în cazul ăsta prin sudul pistei și apoi te întorci și aterizezi. Am vorbit despre procedura de operare a acelui Cessna. Am vorbit despre instrumentele de bord, despre componentele avionului. Am vorbit despre forțele care se aplică asupra avionului când zboară. Am vorbit despre regulile de zbor vizuale, despre atmosferă, compoziția atmosferei, despre presiune, formarea norilor, despre diferitele tipuri de nori și care nori trebuie să fie evitați și în final despre givraj, adică ce se întâmplă iarna cu avionul, pe scurt. Adică înghețarea aripilor și componentelor. Sunt o grămadă de lucruri super interesante care le-am învățat și chiar mi-a plăcut și majoritatea mea au rămas în cap. Au predat foarte bine și cumva mai relaxat, adică ușor de reținut. Mai am un lucru de adresat și anume experiența de zbor. În acele 30 de minute, instructorii ne-au lăsat să pilotăm avionul pentru majoritatea zborului. Erau prietenoși și răspundeau la fiecare întrebare profesional, arătând că știu de fapt ce vorbesc. Această filmare este a unui coleg care mi-a împrumutat-o și mie. Partea mea preferată în aer este că atunci când zburam, pur și simplu nu aveam timp să mă gândesc la altceva în afară de zburatul avionului și acest lucru cumva mă relaxează și îmi dă o senzație de bine. În concluzie, a fost o experiență minunată pe care o recomand oricui și cu majoritatea audienței a acestui canal este de peste 18 ani. JETAV are un program în care poți să te duci și să zbori o oră. Se numește Pilot for a Day și cred că oricine ar trebui să treacă prin această experiență. Deci, dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și un subscribe și ne vedem data viitoare. Pa!